În acest vlog continuăm să descoperim orașul Bar din Muntenegru. Suntem pentru a doua oară în Muntenegru, la distanță de 7 ani, dar despre Bar, portul de la Marea Adriatică, nu știam mare lucru. După drumul lung cu trenul și primele impresii din vlogul anterior, am revenit cu partea a doua, pentru că orașul are multe de oferit. Pe final de video, după o lună petrecută aici, concluzionăm cum a fost pentru noi toată experiența. Vizionare plăcută! Astăzi vrem să vedem partea veche a orașului Bar. Ce ați văzut până acum cu zona în care locuim, cu promenada, plaja, fac parte din partea nouă a orașului. Și există și o parte veche, Stari Bar, care e astăzi un sit istoric. E la vreo 4 km de orașul nou Bar. Am venit până aici în apropiere, într-o plimbare. Și la întoarcere vedem, poate luăm un autobuz sau vedem. Este autobuz până aici la Stari Bar. L-am văzut mai devreme în stație. Dar e fain să faci plimbarea asta și pe jos, pentru că mergi printre casele oamenilor și toți au în curți măslini, rodi, piersici, portocali, ce n-am văzut. Mai sunt turiști pe aici, mai parchează autocare și deja vedem partea veche a orașului. Bine, tot cartierul se numește așa, Stari Bar. Mai sunt locuințe pe aici, doar că e și un sit care e obiectiv turistic și unde cel mai probabil o să plătim taxe de intrare. Uite, nici nu mai pare că ești în extrasezon. Până aici, duminică, și vreme bună acum. Poate că sezonul și mai aglomerat. Și probabil sunt tururi cu autocarul care se opresc aici. Adică nu sunt doar turiști care stau neapărat în bar mai mult timp. Da, sunt mulți care vin de la Budva, că e aproape vreo jumătate de oră cu mașina sau autobuzul. Și de asta e tot deschis pe aici. Nu mă așteptam să fie așa. Aglomerat nu e oricum. Nu, bănuiesc că e mult mai aglomerat în sezon, dar totuși e așa animată atmosfera. Păi da, zic că e duminică și ei vin, probabil, am văzut multe mașini din... Dar ce fain e. Da, e foarte fain. Străduțe pietruite în pantă, plin de restaurante. Da, asta e practic aleea pietonală spre cetate, că drumul merge un pic mai în stânga. E frumos. E foarte fain. Foarte fain. Te simți așa ca în Grecia, ca... Da. Și ca în Turcia, pe acolo, pe coasta mării. 1 euro magnetul. Mărcelenghe, e bun prețul. Uite ce faine să le aveți. Ce faine sunt casele astea, da. Alea asemenea cu alea din Turcia. Asemenea cu alea ce erau prin Trabzon și... Parcă au așa un pic influențe. Dacă se înveți cu grupuri. Da, da, e ghidul cu spegulețul. Mamă, dar ce de oameni! Chiar nu mă așteptam. Când urcam era frică să nu fie închis sau ceva situl. Și uite ce e aici. Uite aici ce măslin. Chiar în mijlocul. Uite, suntem chiar lângă zidul cetății. E foarte drăguț arată tot. Da. Uite, au sucuri de rodie. Tot felul de siropuri. Pivo e bere. Da? Da. Tu chiar știi. Păi știu și de data când am fost și Eu știu văd dacă e apă. Păi și ea știu, da.
Data trecută când am fost și am stat acolo la munte, nu știu că ne întreba gazda în fiecare zi dacă vrem o bere rece. Da, asta e poarta de intrare în cetate. Ja to wiem. No to może tu w środku. Wow, ce alunecă! Am intrat, am plătit 5 euro de persoană, taxa de intrare, și acum ne plimbăm prin cetate. Stari Bar, partea veche a orașului, e situată pe un deal, după cum ați văzut când eram la intrare. E la vreo 4-5 km de țărm și e un oraș fortificat asupra căruia de-a lungul istoriei și-au pus amprenta mai multe culturi. Se presupune că bazele orașului au fost puse în secolul VI de către romani. Ulterior, în secolul VII a fost invadat de slavi și după, în secolul XIV, de venețieni. După care, din secolul XVI până în 1978, dacă țin bine minte, orașul s-a aflat sub dominație otomană. Și de asta, astăzi, în Stari Bar, vedem atât biserici cât și moschei. Chiar mai devreme, când am intrat, se auzea chemarea la rugăciune. O să găsim băi turcești, un palat venețian. Sunt multe de văzut aici și e interesant mixul ăsta cultural. Pentru că de-a lungul istoriei, pe aici au trecut mai multe popoare. M-am uitat înainte să văd cam ce ar trebui să găsim aici, ca să știu dacă merită să venim. Dar arată mult mai bine în realitate, pentru că se văd toți munți în jur. Și e și bine amenajat situl, adică să înțelegeți ca să știi traseul. Și să nu mergem mai multe ori pe aceeași rută. Ce o biserică. Nu mi-am dat seama că am urcat așa sus. Noi am tot mers pe drum. Mamă, dar unde suntem? Nu suntem foarte sus, că suntem la 150 de metri, parcă 200. Da, dar pare că suntem foarte sus. Munții de cum sunt acolo în depărtare. Adică depărtare, nu sunt foarte departe. Da, de asta merită să vii aici. Da, aici... Așa ruine mai vezi și în alte părți, dar munții ăștia Da, e foarte frumos. așa masivi. Amplasată cetatea. Și nu se vede de jos, adică când ești în oraș nu se văd zidurile. Că e după un alt deal. Și acolo jos e o vale, un pârâu care... Da, uite și un podeț. Da, păi acolo cred că putem merge și acolo să vedem dacă trebuie să ieșim, cred că, din orașul ăsta vechi și să mergem pe lângă el. Da, chiar în față e o plantație de măslini. Tot cât vezi cu ochii, numai măslini acolo. Păi se vede că au altă culoare Da. față de restul pădurii.
Am urcat într-un bastion sau ce e asta? Și de aici se vede apeductul din Staribar. E din perioada otomană și l-au construit ca să aducă apă de la un izvor din muntele Rumija, care e în față, să aducă apă până în cetate. Da, și acum apeductul e un fel de gard pentru clădirile astea. Dar e ciudat așa cum sunt toate casele astea și curțile oamenilor pe lângă apeduct. Bine, uite, dacă te uiți aici jos, acolo, vezi, era tot ceva vechi, care aparținea, cred, de cetate. Și zidurile de aici, doar că sunt în afara zidurilor și atunci nu le mai renovat. Ce priveliște au oamenii ăștia. Da, da. Tot timpul ai verdeață, că sunt plantele astea, plantele astea. arborii mediteraneni și care nu scutură frunzele niciodată și în spatele ai muntele, așa stâncos. Ce fain se vede cum e roca aia orientată. Asta mă gândeam și când eram pe acolo pe plajă, că oamenii ăștia merg la muncă, după aia spre seară vin pe bicicletă, fac o baie în mare, stau un pic la soare, pleacă, merg acasă, mănâncă o măslină, o rodie, o brânză și uite, așa crește speranța de viață. Ai priveliște asta. Poți să faci și mișcare pe munte dacă vrei să... Uite rodii aici, fix în cetate. Da, uite cât de mare. Da, da. Sunt câteva. Dacă nu sunt roșii, nu știu că sunt coapte sau nu, dar... sunt coapte, da. Interesant, da. Un pic aici arată cam rău în spate, dar... Deci, practic, apa circulă prin el, prin apeduct, nu? Eu Da, tot timpul am crezut că e un șanț deasupra. Pe că erau și deasupra la unele. Sau poate erau și aici, Nu, le-a că acoperit. apa circulă prin el, e un spațiu, ca o țeavă, ca o conductă. Da, da, prin unele au și deasupra, am construcție. văzut, la unele poze. Oricum a fost restaurat, că citeam că în 1980 a fost ceva cutremur foarte mare în Muntenegru și atunci că am fost afectată structura a tot ce mai era pe aici. Și sunt restaurate multe dintre clădiri și apeductul. Aici e citadela. Uite că se urcă acolo, poate vedem apeductul mai de sus. Uite aici, ăsta, simbolul Iugoslaviei, steaua. Dar nu se mai vede viaductul de aici, Încă e chiar în stânga noastră. dar avem altă priveliște. Uite ce bine se vede încolo zidul. Da, cetatea e destul de întreagă dacă stai să te gândești. Bine, nu știu cât o renovat din ea. Cum au Se ridicat vede pereți. zidul exterior aproape complet. Da. Și vezi ce locație bună aici sus la Baza munților. baza munților, da, și unde e adăpostită și de port, că e de sus, pare de sus. Chiar dacă veneau pe mare, Păi da, gândește că e foarte departe de țărm. și aici așa e o vale care e tot așa de protecție. Foarte fain peisajul. Citeam că primul nume sau denumirea în latină era Antibarium. Așa era găsită, a fost găsită în primele scrieri și se presupune că ar veni de la faptul că bar este amplasat ca și locație geografică exact vis-a-vis de Bari din Italia. Și atunci, în perioada latină, în perioada Imperiului Roman, ei au zis că este orașul dincolo de Bar. Antibar. Antibar, da. Și Bar, practic, e denumirea scurtă care vine din limba turcă. Adică așa s-a păstrat denumirea. Bar e din turcă.
Ne plimbăm de cam de 2 ore aproape, Da. o oră jumătate mai exact, prin cetate și ne-a plăcut, adică ne-a simțit ok faptul că e undeva poziționată sus și avem peisajul ăsta în spate, după cum se și vede aici în cadru. Da, peisajul face tot. Da, adică faptul că am văzut alte cetăți sau alte zone de astea istorice nu ne mai impresionează acum că vedem, e o mică cetate, e un mic oraș vechi, dar e destul de bine întreținută, adică... Și amenajată. Da, și amenajată, chiar dacă nu sunt foarte multe clădiri sau, cum să zic, tip muzeu, adică unde poți să intri să vezi diferite elemente, dar zidurile sunt bine întreținute și clar marcată poteca, e destul de curat înăuntru, adică... Ai toaletă. Da, Există este toaletă. locuri în care să-ți iei apă de băut. Deci dacă veniți la bar și vreți să vizitați și partea asta mai veche a orașului, partea Da, merită. istorică, merită. Da, aici, în zona asta, sunt și multe moschei, semn că aici încă mai sunt oameni de religie musulmană care trăiesc în partea asta și face cumva legătura cu trecutul în care zona asta a fost ocupată de otomani. Orașul s-a schimbat mult față de cum era când am venit noi prima dată în Muntenegru. S-a construit mult. Da, și încă se construiește. Da, încă sunt foarte multe blocuri în construcție, dar din ce am văzut sunt foarte multe cartiere din astea rezidențiale noi, cu blocuri moderne, cu spații verzi și chiar arată bine. Da, și în același timp nu ai senzația aia că e un oraș aglomerat sau care te sufocă nici cu traficul. Deși nu e atât de mare populația și... Păi nu, da, asta zic, că chiar dacă se construiește, nu pare că încă e un oraș aglomerat, adică încă nu e un oraș care se simți că devine prea aglomerat pentru străzile care sunt disponibile prin oraș. Adică traficul e ok, e lejer în mare parte. Că sunt câteva bulevarde așa care merg paralel unul cu altul. Dar chiar îmi plac mult blocurile astea noi și sunt aproape de plajă. Nu pot să zic că arată perfect orașul față de cum arată Cotor sau Budva, Nu se compară. poate. Da, nu se compară acum că... Da, pentru că mai găsești unele zone sau clădiri care ți amintesc așa de faptul că Da, că a fost o țară... Muntenegru a făcut parte din Iugoslavia. Da, și încă se simte trecutul ăla... Nu știu că spun comunist, că nu știu exact cât de comunist a fost Iugoslavia ca și stat. Așa. Da, un socialism care are anumite, nu știu cum să le zic, simboluri sau elemente care erau prezente și în România prin anii 95. Adică se vedeau tot felul de clădiri din astea care aveau așa simboluri socialiste pe ele. Și încă sunt și blocuri vechi, unde se văd că sunt destul de neîngrijite sau adică nu sunt renovate, dar așa aspectul orașului pe ansamblu e frumos, e plăcut și faptul că are multe zone cu vegetație, munții de aici din jur și... Păi asta face tot. Nu dă senzația de stațiune, deci aia mi-a plăcut foarte mult că ne-am simțit ca și cum am locuit într-un oraș. Dar în același timp eram și pe plajă, adică ieșeam de la apartament și eram pe plajă, ne plimbam pe faleze sau stăteam la plajă jumătate de oră, chiar dacă era înnorat. Asta zic că nu mă deranjează zonele alea care arată așa un pic mai rău, pentru că, cum să zic, compensează foarte mult peisajul. Asta vorbeam și cu Lau, cum ar fi să stai într-unul din blocurile astea, la etaj și să vezi munții ăștia în fiecare zi. Sau să vezi marea pe partea cealaltă. Și se pare că decizia de a veni în Muntenegru și în bar a fost chiar foarte bună.
ne-am bucurat de vremea asta bună, de peisaj și la costuri cel puțin la fel de mari sau de mici, nu știu cum să zic, ca România. Adică Da, așa ai zis bine. faptul că, Pentru unii sunt mari, pentru unii sunt mici. da, deci nu a fost vacanță, pentru că nu, ați văzut probabil că dacă am stat aici nu am ieșit foarte mult, nu am călătorit foarte mult, pentru că v-am spus că noi am mai fost și la Budva și la Cotor înainte, când am fost în vacanță în Muntenegru acum vreo 6 ani. 7. 7, da. Și raportat la costuri, mi s-a părut puțin mai scump față de acum câțiva ani, pentru că a crescut euro față de leu. Da. Și de asta, cu aproape 1 leu, e diferența față de atunci. Deci de asta prețurile par puțin mai mari față de cum erau atunci. Pentru că așa, în linii mari, prețurile sunt cam la fel ca în România, la produsele astea de bază sau produsele care, nu știu, ar fi parte din coșul zilnic sau cum să zic. Și pe ansamblu, costul cu mâncarea și cu cheltuielile zilnice nu a fost mai mare, doar că fiind chirie regim hotelier, Da. e evident că am plătit puțin mai mult decât dacă am fi luat chirie pe termen mai lung, dar per total am ieșit cam la aceleași costuri sau mai mici decât în România pe vremea asta, când deja ar fi trebuit să folosim încălzire. Plus că dacă punem în balanță cu peisajul și cu relaxarea asta pe care ți-o oferă palmierii când te plimbi pe malul mării sau munții din spate, ești pe plus. Da, exact. Sperăm că ați găsit informații interesante sau utile din Muntenegru, pentru că multă lume cunoaște o parte din această țară. Budva, Kotor sunt destinații destul de cunoscute pentru români. Sunt și tururi care sunt organizate acolo, sunt și oameni care vin pe cont propriu. Însă Bar nu e neapărat printre cele mai cunoscute destinații din Muntenegru, tocmai pentru că e înspre partea dinspre Albania și nu e atât de turistică, adică nu e o stațiune foarte promovată. Cei care vin cu trenul poate că au fost în Bar, dar dacă vin tur organizat, de obicei Budva, Kotor, Herceg Novi sau Tivat sunt mai populare printre turiști. Așa că sperăm că ați găsit o nouă destinație, poate Muntenegru, unde puteți petrece vacanța sau chiar să locuiți pe termen mediu sau lung. Și e accesibil, adică poți să ajungi ușor din România chiar și fără mașină personală, cum am făcut noi. Da, este Există și... tren direct din Belgrad. Da, este și autocară direct din Belgrad. Am văzut acum când am fost la autogară. Sunt destul de multe legături din spațiul ăsta fost iugoslav. Prețurile, cum spuneam, sunt ca în România, deci mi se pare foarte rezonabil, având Da, în în extra vedere sezon. ce găsești aici. Și în sezon, depinde ce cauți. Asta, da, clar, Da. clar, da. Asta a fost vlogul nostru din Bar, din Muntenegru. Mulțumim că ați rămas cu noi până la final. Lăsați-ne în comentarii impresiile voastre și ne revedem în vlogul următor.